Bună seara, dragi prieteni! Vă salut de la sediul AUR. În seara asta o să fie iar un maraton. O să avem o emisiune în direct la TVR. Merg în curând spre TVR. Ieri a fost ziua de 24 ianuarie, 162 de ani de la Unirea Principatelor. O zi importantă pentru tot neamul românesc, o zi importantă pentru toți românii. Am fost la început la 12:45 la manifestarea de la Focșani, după care am mers spre Iași și am oprit și în Bârlad și în Tecuci. Din păcate, vorbim despre Moldova, care este lăsată pe ultimul plan. Din păcate, vorbim despre o Moldovă uitată, despre o Moldovă lipsită, ca de fapt toată România, de autostrăzi. Și dacă ne interesează cinstirea eroilor, ieri am pus poze cu statuile lui Alexandru Ioan Cuza, domnitorului Alexandru Ioan Cuza, trebuie să ne intereseze foarte, foarte mult și actualitatea și viitorul tuturor zonelor din România și viitorul României în ansamblu său. Nu doar Moldova, nu doar Transilvania, nu doar Muntenia, pentru că unii fără alții nu putem. Bună seara tuturor, vă salut, văd deja multe mesaje, vă rugăm distribuiți live-ul ăsta și fiți în această seară alături de noi, alături de AUR, pentru că suntem singura voce antisistem. Suntem singurii care luptă pentru România și luptă pentru români. Eu voi merge și mă îndrept către studiourile TVR. N-am mai participat săptămâna trecută la nicio emisiune. Salut! La nicio emisiune televizată. Am preferat, cum v-am zis, să comunic direct cu voi. Pentru că televiziunile nu ne-au ajutat deloc, deloc, deloc în campania electorală. Bună seara, Vali Pârcălabu, bună seara, Filoftea, bună seara, Rodica, bună seara tuturor români de pretutindeni. În live-ul din seara asta vreau să vorbim despre ultimele inițiative AUR, despre ce se întâmplă în societate, despre subiectul zilei, nu? Vaccinarea. Și despre ce avem de făcut de acum înainte. Români din țară sau din diaspora, vă salut pe toți și vă spun bună seara. Vedem din ce în ce mai multe voci în spațiu public că transmit ideea faptului că vaccinarea din România este un proces ratat. Este un proces ratat pentru că nu se reușește rapelul atât de faimos, nu se reușește dublarea vaccinului. Autoritățile noastre sunt incompetente în a asigura sănătate pentru public și totodată autoritățile noastre s-au făcut de râs într-o campanie de a promova vaccinarea când nu acesta era subiectul. Nu vaccinarea era subiectul, ci informarea corectă și să ne dăm seama cu toții cum putem să facem față greutăților care sunt în prezent legate de această criză mondială. Vom discuta desigur și diseară la TVR, o să fiu de la ora 9 seara la România Nouă, la Ionuț Cristache. Am considerat de cuvință să particip la această emisiune pentru că m-au chemat și în timpul campaniei electorale și Ionuț a fost un jurnalist față de mine corect. Avem nevoie de jurnaliști corecți, din păcate nu prea găsim astfel de jurnaliști. Și am văzut toată săptămâna trecută când eu am fost în Varșovia, când eu am fost în Bruxelles, fel de atacuri dubioase,
fel de fel de dezinformări cu privire la aur. Ba că suma cheltuită în campania electorală nu e cea declarată. Noi în campanie electorală, cu totul, toți candidații, în toate județele, s-au consumat undeva între 200 și 300 de mii de euro și am zis public de fiecare dată acest lucru prin inclusiv donațiile voastre pe lângă contribuțiile candidaților. Normal, a sărit presa, nu că ați declarat că ați cheltuit 85 de mii. Nu, am declarat constant suma cheltuită, cel puțin de 10 ori mai mică decât sumele cheltuite de celelalte partide. Rețineți, nu există partid care a candidat și s-a bătut pentru a trece pragul, care, în afară de noi, care să nu fie cheltuit din banii publici, din banii noștri, minim 2 milioane de euro. Și acum, desigur, problema este aur. Cum să discredităm aur? Pe toate televiziunile, săptămâna trecută, nu știu care e județ, nu știu cine a plecat din aur. N-a plecat nimeni din aur. Nu o să plece nimeni din aur dacă e de bună credință și dacă a venit să lupte pentru țara asta. În loc să ne concentrăm pe lucrurile importante, în loc să ne concentrăm pe bugetul țării, în loc să ne concentrăm pe faptul că ni se taie pădurile, în loc să ne concentrăm pe felul în care este jefuită România și pe felul în care românii sunt trimiși în continuare peste hotare. Nu se mai găsesc locuri de muncă. În România foarte mulți au rămas fără locuri de muncă. În loc să ne concentrăm pe redeschiderea școlilor, în momentul ăsta cea mai mare problemă pentru români, nu, pentru cei vânduți din presă, este Partidul Aur. Noi suntem marea lor problemă. Cum am intrat noi în Parlament și cum îndrăznim să punem subiecte de interes pentru români, de exemplu, haosul din timpul campaniei de vaccinări, pe agenda publică. Auziți pe cineva că vorbește despre ce se întâmplă cu faptul că nu sunt suficiente locuri vaccinare? Comentează cineva cu sistemul ăsta de programări? Pentru că noi, Aur, reprezentăm votanții noștri. Unii dintre ei nu vor să se vaccineze și e perfect normal, suntem împotriva obligativității vaccinului și suntem împotriva condiționării vaccinului, cum a început în multe locuri din țară și în multe facultăți, universități. Este pauză parlamentară în această lună ianuarie, dar noi am fost în fiecare zi la Parlament și în fiecare zi am ținut legătura cu voi, am vorbit cu mulți dintre voi, deputații noștri și de Dolj, și de Galați, și de Cluj au făcut interpelări cu privire la felul în care se pare că în multe facultăți de medicină se impune vaccinarea. Deci, cum vă ziceam, noi avem alegători care nu vor ca vaccinul să fie obligatoriu și ca vaccinul să fie condiționat. Totodată avem alegători în vârstă care vor să se vaccineze și e perfect normal, sau care suferă de unele boli cronice și dorința lor este să se vaccineze. Mai ales cei cu boli cronice n-au putut să se vaccineze. N-au putut să fie introduși pe platforma de vaccinare. Sunt multe, multe mesaje de la voi. Bună seara, forță și curaj, George Simion. Noi nu dăm atenție bolșevicilor, comuniști și zdrențelor care critică. Ioana, care e foarte dură. Da, Ioana, sunt mulți care ne atacă. Așa zisul jurnalist Grigore Cartianu a spus că sunt o maimuță. Fostul președinte al țării, Traian Băsescu, cunoscut după numele conspirativ Petrov, la fel a spus, ne-a jignit, a spus că suntem semidocți. Eu nu știu ce-i mai rău, să fii semidoct, cum zice Traian Băsescu, dorind să ne jignească, sau să furi și să distrugi această țară. Izabela Neagu, bună seara, suflete unite în patriotism, țara noastră merită să fie apărată de România, adevărat, să ne vaccinăm cu iubire de țară și patriotism, corect, și să ne vaccinăm împotriva manipulării.
Toma Albăstroiu, dacă reușiți să tăiați pensiile speciale, ne vom înscrie în Partidul Aur. Pensiile speciale pentru parlamentari, în primul și în primul rând, pentru cei care și-au votat beneficii nesimțite, nici nu vă dați seama, unii lucrează și în particular și la stat pe 1300-1400 de lei și cei de la ANRE, care ar fi trebuit să vegheze asupra prețurilor energiei electrice, primesc salarii de 10, 11, 12 mii de euro din banii noștri. De asta suntem în Parlament, să demascăm toate nebuniile care se întâmplă și să ne luptăm față de pensiile nesimțite, față de salariile nesimțite, față de furtul din păduri, față de furtul resurselor naturale. Rămânem împreună cu voi. Nelu Goanță, felicitări pentru tot ce faceți, multă sănătate și succes în continuare. Felicitări vouă, că noi suntem reflecția voastră și noi intrăm în Parlament și vom conduce această țară prin susținerea voastră, prin munca voastră, prin fiecare distribuire, prin faptul că voi vorbiți mai departe cu prietenii voștri. Bună seara tuturor celor care se uită la noi, cei care au deschis mai târziu live-ul, sunt în drum spre, aici sunt aproape de Biserica Armenească, sunt cu colegul, prietenul nostru Ion Coman, suntem în drum spre TVR. Ce? Trebuia să fie pe genul? Nu, iau universitate și facem dreapta la universitate. Suntem în drum spre TVR. Voi participa de la ora 21 la emisiunea România Nouă la Ionuț Cristache. N-am mai participat, cum am zis, nu vreau să fiu tot timpul pe sticlă, pentru că în campanie electorală n-am fost pe sticlă și pentru că unele din televiziuni răspândesc fel de fel de minciuni, de aberații, parcă au un plan, o agendă să dea în aur. Eu am fost săptămâna trecută în două capitale importante, la Varșovia și la Bruxelles, unde am avut întâlniri cu omologii noștri și am stabilit cooperare și am început demersurile pentru a ne afilia unui grup important european, unei familii europene importante, familia conservatorilor și reformiștilor. Și presa vândută de la noi a dat titluri de genul Aur se alătură partidelor anti-UE. O minciună sfruntată, pentru că... ușor... pentru că partidele din familia europeană pe care, la care AUR s-a afiliat, nu sunt anti-UE, ci sunt eurorealiste și doresc reformarea instituțiilor Uniunii Europene, unele din ele nefuncționând. Dar asta nu înseamnă că dorim ieșirea din UE, ci vrem să fim respectați, vrem să fim demni în picioare în Uniunea Europeană și în celelalte alianțe din care facem parte. Nu slugi, nu în genunchi, nu cum am fost puși până acum de către cei care ne-au condus. Distribuiți, vă rog, acest live. Fiți alături de noi, o să intrăm, mergem împreună până la TVR și intrăm împreună mai departe, după cum am fost în toată campania. Primesc foarte multe mesaje de la voi, de la începutul anului. Cred că am început munca și ținut legătura cu toată lumea încă de pe 1 ianuarie. Nu pot să vă răspund tuturor oricât de mult aș vrea. Fac tot posibilul să țin legătura cu voi, să vă transmit mesaje, să corespondăm și să încercăm să rezolvăm multe probleme. Sesiunea parlamentară începe de pe 1 februarie. Noi nu avem încă, deși e 1 februarie, nu avem o lege a bugetului trimisă către Parlament. Mizeria din politică și blaturile dintre actualele partide parlamentare sunt extrem de mari. Sunt înțeleși toți între ei și cei din coaliție, din UDMR, USR și pe ultimul loc PNL și cu PSD-ul. Suntem singura voce antisistem de acolo și încearcă să ne marginalizeze inclusiv prin cumpărarea de articole în presa vândută pe care voi o cunoașteți. Dan Alexandru Voina spune, nu lăsa AEP să scape bazma curată. Nu lăsăm, dar până acum a fost doar interpretarea presei. Dar dacă autoritatea electorală permanentă sau orice altă instituție a statului român
o să facă abuzuri, îl asigur pe prietenul meu Dan, pe care probabil îl cunosc din 2006, de când am făcut protest în fața ambasadei Republicii Moldova de aici, de la București, pentru drepturile basarabenilor și pentru unire, îl asigur că nu o să scape. Ștefan Voloșeniuc, pe care îl salut, mi-a luat un interviu în Parlament, spune: partidele trebuie să slujească oamenilor. Absolut corect. O salut și pe Tereza Lulea, baftă. Nu luați în seamă jignirile, spune Daniela Dârcaciu. Important e că ați ajuns unde trebuie pentru noi. N-am ajuns încă unde trebuie. Este numai o primă bătălie, dar da, am ajuns să câștigăm această primă bătălie prin voi, Daniela. Mai departe, trebuie să ajungem să punem la conducerea țării oameni valoroși. Și de aceea ne bazăm pe voi, ne bazăm pe fiecare dintre voi. Sofia Mihail, una dintre doamnele care a fost permanent în toată această bătălie alături de noi. Felicitări, George Simion, pentru ce ați realizat în Polonia și la Bruxelles. De-abia începem pe calea cooperării europene și pe calea punerii intereselor României pe primul loc. Am luat în discuție chestiunea absurdității existenței unui pașaport pentru cei care s-au vaccinat. Pașapoarte medicale trebuie puse numai pentru animale, nu pentru câini, dar nu pentru oameni. Ține mult la libertatea noastră și la dreptul liber de a circula, mai ales în interiorul statelor europene. Mihai Preda spune: nu mai căutați ajutor de afară, nu ne ajută nimeni, noi trebuie să fim tari. Trebuie să fim tari, dar totodată trebuie să fim aliați. Iar cei care au aceeași viziune ca și noi și care luptă pentru interesele popoarelor din care fac parte sunt aliați firești pentru noi. Ștefan Gabriela: da, George, așa este, mai puțin pe sticlă la TV. Asta este opțiunea mea, primesc invitații zi de zi, dar opțiunea mea este mai puțin TV, mai multă relaționare directă între noi cât pot. Și v-am zis, răspund la mesaje cât de mult pot. Popa Ciprian spune: nu confundați pensiile speciale ale parlamentarilor cu pensiile speciale ale militarilor, polițiștilor, pompierilor. De acord, Ciprian, pompierii, militarii, polițiștii sunt categorii sociale importante pentru noi, care ar trebui respectate și care ar trebui să facă un serviciu public. Că nu toți o fac și nu toți sunt serioși și asta este altă problemă. O să vorbim în seara asta la TVR și despre furtul din păduri și zic și eu, cum îi zice Alina Suditu, multă, multă sănătate lui Daniel Bodnar, un erou al României care luptă pentru noi toți și care a fost într-un continuu atac din partea mafiei lemnelor. Companiile austriece au un efect negativ și cred că mafia lemnului din Bucovina și din toată țara a dus la acel accident al lui Daniel Bodnar, direct sau indirect, pentru că nu poți să fii hărțuit cum am fost și noi hărțuiți constant și să te concentrezi la ce ai de făcut. Sunteți foarte, foarte mulți și în seara asta și vă mulțumesc fiecăruia dintre voi. Adi Zicu, cu care am copilărit în Dristor, salutare, numai bine, te susținem, nu ascultăm de mass media decât de live-urile tale și știm că avem încredere în tine ca până acum. Vă mulțumesc, văd pe fiecare live, uite, suntem peste 6.000 de oameni acum în direct, live-ul ăsta o să fie văzut de aproape 1.000.000, probabil și 1.000.000 și dacă distribuiți cu toții și cred asta. Și o să intru de fiecare dată în direct cu voi. Lucrăm și la organizarea AUR, lucrăm la dezvoltarea AUR. S-au supărat unii și alții când au auzit că nu vor fi președinți, vicepreședinți sau că nu îi vom pune pe o funcție sau alta. Asta e viața. În AUR vii ca să dai pentru țară, nu vii să te îmbogățești sau să te afirmi social. E timpul să învețe. Toți nu aveți ce câștiga de aici. Sigur, misiunea noastră și ce voi transmite în următoarea săptămână, căutăm oameni dedicați, oameni valoroși, care să aibă dragoste de țară, alături de care să construim. Vrem să îi îndepărtăm de la putere pe cei de aici, din Piața Victoriei, din Palatul Victoria, pe cei care au condus România în ultimii 30 de ani și au furat România
și-au furat resursele României și le-au vândut pe nimic străinilor. Vrem să-i alungăm de aici, vrem să punem la conducerea României oameni capabili, oameni curați și oameni care să iubească țara asta. Asta spun mereu. Foarte, foarte multe mesaje, extrem de multe mesaje. Mirela Covaci, aici în Germania, când am vorbit despre dumneavoastră, nu știa nimeni, acum vă susțin. Vă mulțumesc, văd și pe stradă, oriunde mă duc. Am stat în ultima săptămână, în afară de periplu, la Focșani și la Iași, mai mult în București, dar văd că din ce în ce mai mulți mă vedeți, sunteți alături de noi, sunteți alături de Fenomenul Aur. Vreau în următoarea săptămână să aducem, să ne concentrăm, să aducem alături de Aur cât mai mulți experți. Ne vom împărți pe modelul actualelor ministere în grupuri de expertiză. Asta este șansa noastră de dezvoltat țara. Este singura șansă de dezvoltat țara și Dani Tănase, după cum spune, și îi salut înainte de toate pe toți din diaspora. Se uită foarte mulți din Germania, din Italia, din Spania la noi. Cred că în capă ci facem dreapta și intrăm pe Pangrati pe acolo. Cred că asta este soluția, să găsim experți care până acum au stat departe, scârbiți de ce se întâmplă în politică și împreună cu ei să facem toate legile. Pentru asta am fost votați de oameni, să punem la conducerea României oameni adevărați. Laurențiu Ionuț Guran spune un mare adevăr. România nu are democrație, funcționează într-o dictatură deghizată, într-o așa zisă democrație globalizată. Absolut, Laurențiu. Ne conduc alții. Am ajuns slabi și de aia ne conduc alții, din păcate. Elvira Hackman, ne rugăm pentru Daniel, Dumnezeu să-i dea sănătate. Îi transmit și eu lui Daniel Bodnar multă, multă sănătate, putere să-și revină. Numai cine nu i-a observat lupta nu poate să înțeleagă că băiatul ăla este o victimă și totodată băiatul ăla este un erou național. Facem dreapta pe aici. Leon Leon, George, de ce nu cereți demisia criminalilor de la puterea lui Werner Klaus Iohannis? Cu siguranță vom face asta, abia așteptăm să înceapă sesiunea parlamentară și subiectul demiterii acestui președinte care nu ne face cinste reprezintă o prioritate pentru Partidul Aur și pentru voi toți care ne scrieți. Chiar vreau să vă întreb, sunteți de acord ca să ne părăsească, să nu mai așteptăm până în 2024 cu acest Klaus Werner Iohannis? Cum scrie și Marina Șerban, trebuie să găsim o modalitate să dispară cei care sunt acum la conducere, nu trebuie să treacă 4 ani, nu-i mai vrem, nici noi nu-i mai vrem, nu-i se pare normal ca acest președinte care nu mai are legitimitate în fruntea poporului, pe care l-au votat doar 25% dintre români, practic asta, el a făcut campanie pentru PNL, doar 25% l-au votat, vrem să ne părăsească și să ia împreună cu el și toată clasa politică care a jefuit România până acum. Împreună vom reuși, Valentin Mihaela Filimon. Am convingerea că vom guverna acum mai convins, spune Ioan Tătucu în față și dreapta. Da. Cu siguranță o să ajungem să guvernăm dincolo. Acolo și e intrarea cealaltă. Cu siguranță vom ajunge să guvernăm, de asta am creat această formațiune politică, ca să îi înlăturăm de la conducere pe cei care ne conduc și după aia stânga. Și să punem în fruntea țării oameni capabili. Vă salut pe fiecare dintre voi, bună seara, intrăm la TVR. De la ora 21 sunt invitat la emisiunea lui Ionuț Cristache, România Nouă. După cum v-am zis, am rărit aparițiile TV. Nu sunt vreo starletă și nu-mi doresc imagine. Îmi doresc să facem lucruri bune pentru țară.
a doua. Și am ajuns la TVR. Ia să vedem în față. Mai la barieră. Seara. Așa. Și stânga aici. Aici? Da. Văd că foarte mulți dintre voi lăsați mesaje stânga. Nu, stânga. Stânga și dreapta. Văd că mulți dintre voi lăsați mesaje că acest președinte Klaus Iohannis ar trebui să ne părăsească. Asta este și viziunea noastră și o să punem accent pe asta și o să punem accent pe lucrurile pe care le-am discutat în campanie. Aici e. Aici. Da. Uh-huh. Opa. Uite, Grad Vasile, în schimb, are altă părere. Crede că ar trebui să lăsăm lucrurile să... așa cum sunt până peste 4 ani, ca la alegerile din 2024 să aveți mulți parlamentari, pentru că sunteți puțin pentru un sistem așa corupt. Cu siguranță avem niște o perioadă prin, în care trebuie să ne întărim. Stai așa că revin. Cu siguranță avem o perioadă în care trebuie să ne întărim. Nu avem experții necesari și nu avem toate lucrurile necesare în acest moment. Am ajuns în clădirea TVR-ului. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Da, mulți dintre experți în domenii care nu au avut susținere politică au fost marginalizați sau eliminați. Bună seara. Bine v-am găsit. Trebuie să semnez un, da? Stați că eu sunt și pe... Nu ați călătorit în zonele de risc. Așa, în ultimele 14 zile, nu ați intrat în contact, bla bla. Serb. Mulțumesc. Dragi prieteni, am ajuns la TVR. Mai continuăm un pic live-ul, după care trebuie să ies și să mă pregătesc de emisiune. Legat de vaccin, a apărut și un medicament care întărește imunitatea, Ivermectin. Mi-a trimis un domn doctor de-al nostru român, imediat. Mulțumesc, Mircea Chiș, fratele nostru din Bihor. Ivermectină, un medicament care întărește organismul împotriva virusului existent. Un medicament care este preferat de unii americani care evită să se vaccineze. Am văzut că a fost susținut acest medicament în Senatul American. Cu siguranță sunt oameni care nu optează pentru soluția vaccinării și așteaptă să apară medicamente sau așteaptă să apară alt fel de vaccinuri mai sigure. Este opțiunea fiecăruia. Noi pentru asta pledăm. Noi pledăm pentru redeschiderea de urgență a școlilor. Am văzut o declarație dezamăgitoare că s-ar putea în zonele galbene și roșii să nu fie începută școala. Nu vă jucați cu așa ceva. Eu ieri am fost și am participat la manifestările de la Focșani și am mai prins un pic și am putut saluta Congresul Unioniștilor de la Iași. Nu e bine ce se întâmplă. Viitorul țării e reprezentat de tineri, de cei care sunt acum elevi și studenți. Deschideți școlile, ăsta e mesajul AUR, nu încercați să ne păcăliți, ne-ați amânat și așa până pe
8 februarie, ne vom lupta din greu și ne vom lupta cu voi până la capăt dacă nu deschideți școlile. Sunteți niște conducători impotenți, sunteți niște conducători incompetenți și vom veni după fiecare dintre voi, dacă va fi cazul, în caz că nu deschideți școlile. Școlile trebuie deschise urgent. Dacă li s-a promis ajutor celor din industria Horeca, trebuie să li se acorde acel ajutor. Tot ce s-a stabilit că se va face în sprijinul antreprenorilor români și în sprijinul producătorilor români și în sprijinul celor care dau locuri de muncă, trebuie făcut. Radu Constantin spune, ce faci cu mafia timp de 4 ani? Nu așteptăm 4 ani, noi trebuie să fim activi zi de zi și la asta lucrăm. Sunt zile și săptămâni în care lucrăm, în care ne consolidăm cu toții. De aici, din sediul TVR-ului, aș vrea să vă salut pe toți. Ne revedem de la ora 21 pe România 9. Vă rog, cei care mai aveți mesaje, urmăriți pagina, dați follow la finalul live-ului, invitați-vă prietenii să dea follow și mergem până la capăt. O seară bună, dragilor!